asista la pensionarea lui Homo sapiens. Poate vă întrebați ce va însemna pentru omul de rând această schimbare. Să vă explic de ce este posibil să nu mai apară joburi noi. Schimbarea este atât de rapidă încât va trebui să ne reinventăm de multe ori pe parcursul vieții. Noi oamenii devenim din ce în ce mai proști. Chiar am spus asta în blogul cu medicul de la spitalul de urgență, pe care îl puteți vedea aici. Eu am impresia că ne îndreptăm spre filmul ăla Idiocracy. Știi? Așa? În care noi suntem ceva tâmpiți. Adevărat, știi? adevărat. Au nevoie să se distreze oamenii, știi? Dar bă, trebuie să mai și învățăm ceva, mă. Însă de curând am remarcat că au fost făcute studii care arată fără niciun dubiu acest lucru. Noi oamenii chiar devenim mai proști. De ce se întâmplă asta? Păi e simplu, adaptarea la mediu. Adică în trecut, un om trebuia să își pună mintea la contribuție ca să aibă ce mânca, cu ce se îmbrăca, să se poată întreține. În ziua de azi, nu mai suntem stimulați să ne folosim creierul, să învățăm lucruri și asta duce la scăderea IQ-ului, adică la îndobitocire. În societatea actuală, toată lumea are ce mânca, toată lumea are YouTube. Cred că până și oamenii străzii au un telefon cu YouTube pe el. Și e mult mai ușor să te uiți la un material de entertainment, adică divertisment, decât să înveți ceva. Oamenii preferă un content simplu, ușor de înțeles, fără să depună efort pentru a-l înțelege. De aceea acest vlog despre inteligența artificială, chiar dacă este cel mai important subiect când vine vorba de viitor, și o să vedeți imediat de ce, nu va face audiență, adică vizualizări, pentru că nu este un subiect pentru omul de rând. Este un subiect pentru cei care știu că informația înseamnă putere și că este bine să înveți mereu lucruri noi. Hai să începem! Oamenii se află undeva aici pe acest grafic. Cu cât trece mai mult timp, cu atât progresul este mai mare. Adică până acum 200 de ani era o pană de curent non-stop pe planeta noastră. Nu existau televizoare, internet, YouTube, telefoane. Adică lumea s-a schimbat atât de mult tocmai datorită acestui progres tehnologic. Ei bine, datorită inteligenței artificiale, lumea se va schimba radical și cam așa va arăta graficul în viitorul apropiat. Și de aceea este cel mai important subiect când vine vorba de viitor. Și ca să citez un prieten psiholog, vom asista la pensionarea lui Homo sapiens. Doar că sperăm noi că va fi o pensionare plăcută a speciei umane. But I think the development of full artificial intelligence could spell the end of the human race. Once humans develop artificial intelligence, it would take off on its own and redesign itself at an ever-increasing rate. La ce vom asista în următorii ani? O să înțelegeți mult mai bine ce se va întâmpla dacă ne imaginăm că ne suim în M6, mașina timpului, precum în filmul Back to the Future, și să mergem în anul 1750, unde vom găsi o pană de curent de mii de ani, pentru că nu se descoperise curentul electric, unde comunicațiile la distanță însemnau ori să țipi foarte tare către cealaltă persoană, ori să tragi cu tunul în aer, adică niște semnale la distanță, și toate mijloacele de transport aveau drept combustibil fân, adică erau animale. Chiar nu se inventaseră motoare pe vremea aia, acum doar 250 de ani. Cea mai avansată cale de comunicare era scrisoarea cu poștalionul. Ei bine, ajungem aici și răpim un om de rând. Îl aducem cu M6, mașina timpului, în zilele noastre, unde îl plimbăm și îi urmărim reacțiile lui la lumea anului 2019. Este imposibil pentru noi să înțelegem ce simte el când vede niște căruțe strălucitoare care gonesc fără să fie trase de cai, mai repede decât un ghepard, când îi arăți un telefon și lui se pare că este o oglindă fermecată cu care poate vorbi în direct cu oameni de peste mări și țări, să se uite la o fereastră numită televizor și să vadă în direct alți oameni, să poată auzi un concert care s-a întâmplat acum 50 de ani, sau să-i arăt că și el poate deveni un vrăjitor cu ajutorul dreptunghiului meu magic, unde poate capta un moment din viață. Ca să nu mai vorbim că el poate vedea și vorbi cu o persoană aflată în celălalt capăt al lumii. Nu am nicio îndoială că el ar considera că este vrăjitorie sau magie ceea ce fac eu. Și asta fără să arăt internetul sau să explic cum Stația Spațială Internațională înconjoară toată lumea în doar o oră și jumătate. Adică oamenii de acolo văd 16 răsărituri și 16 apusuri pe zi. Dacă mă apuc să-i vorbesc și despre acceleratorul de particule și despre teoria relativității a lui Einstein, deja o ia razna, îi dau direct mindfuck. Toate aceste lucruri l-ar face pe bietul om de rând din anii 1750 să nu fie doar surprins sau șocat. El chiar ar putea să facă stop cardiac și ar muri. Acum urmează partea interesantă. Dacă l-am expedia înapoi cu mașina timpului, în vremea lui, la 1750, și ar vrea și el să facă același lucru pe care l-am făcut noi lui și s-ar duce și el 250 de ani înapoi în timp și l-ar lua pe un om de rând din 1500 și l-ar aduce în zilele lui,
la 1750 și evident acel om ar fi șocat de multe lucruri întâmplate în cei 250 de ani, dar nu ar muri. De ce? Pentru că n-ar avea parte de o experiență atât de incredibilă cum a avut-o cel din 1750 adus în zilele noastre. Pentru că cel din anul 1500 ar fi într-adevăr foarte surprins să afle o grămadă de lucruri incredibile despre spațiu și fizică, pentru că au fost descoperite de Isaac Newton prin 1600. Harta lumii în 1750 arăta foarte diferit față de 1500, pentru că în 1492 abia se descoperise America. Dar dacă omul din anul 1500 s-ar uita la viața de zi cu zi din anul 1750, la transport, comunicații, nu ar fi atât de diferită încât să facă stop cardiac și să moară. Ideea pe care eu vreau să o subliniez aici este că dacă acel om pe care l-am răpit din 1750 ar vrea și el să se distreze la fel cum ne-am distrat și noi cu el, nu ar fi suficienți 250 de ani, ci ar trebui să se întoarcă 12.000 de ani în timp, până înainte ca revoluția agricolă să dea naștere primelor orașe și conceptului de civilizație. Dacă cineva din epoca umană de vânător-culegător, în care practic oamenii erau doar o altă specie pe Terra, ar fi călătorit în timp până în 1750 să vadă vastele imperii umane, cu bisericile mărețe de la acea vreme, cu corăbile care traversau oceane, dacă ar fi văzut muntele enorm de descoperiri și informații umane acumulate, abia atunci, după 12.000 de ani, un vânător-culegător ar fi făcut stop cardiac și ar fi murit. Și apoi, dacă la rândul său acel om de acum 12.000 de ani s-ar fi întors încă 12.000 de ani în timp, nu ar fi făcut o mare diferență, ci ar fi trebuit să se ducă 100.000 de ani înapoi în timp ca să șocheze la fel de mult un om înainte de a se inventa focul și înainte ca oamenii să vorbească unii cu alții, adică să se inventeze limbajul. Deci ideea este că dacă vrei să fii transportat în viitor și să faci stop cardiac de cât de șocant este viitorul, la început trebuia să mergi în timp 90.000 de ani, apoi 12.000 de ani, apoi doar 250 de ani, iar acum acest tipar se menține și unitatea de timp ca să mor de șoc cultural scade incredibil de mult. Doar că noi o trăim chiar acum și de aceea nu suntem atât de șocați de ultimele descoperiri. Chestia asta merge și la o scară mai mică. Filmul Back to the Future a fost făcut în anul 1985, iar în acel film trecutul era anul 1955. Ei bine, când Michael J. Fox s-a dus înapoi în timp în 1955, era foarte surprins de ce noutate erau televizoarele la acea vreme. Într-adevăr, era o lume diferită, dar dacă a face un film Back to the Future acum, în 2019, și ne-am fi întors în 1985, când chiar s-a făcut filmul, ne-am fi amuzat mai mult pe seama diferențelor, pentru că în 1985 nu existau laptopuri, calculatoare, internet, telefoane mobile, ca să nu mai vorbesc de smartphone-uri. Deci ideea este că lumea în care trăim s-a schimbat mai mult între anii 85 și 2019 decât între 55 și 85. De ce? Pentru că rata progresului între 85 și 2019 a fost mai mare decât între 55 și 85. De ce? Pentru că în 85 lumea deja era mult mai evoluată decât în 55 și pe măsură ce lumea este mai evoluată, schimbarea lumii și societății este mai mare și mai rapidă. Deci progresele umanității sunt din ce în ce mai mari și se întâmplă din ce în ce mai repede. Asta înseamnă că ne așteaptă niște vremuri foarte interesante în viitorul nostru. Ce ne așteaptă? Am mai spus în câteva vloguri că urmează Singularity și în funcție de interesul vostru pentru acest vlog o să realizez sau nu un vlog despre Singularity. Ray Kurzweil, un inventator american care a absolvit MIT, spune că tot progresul secolului 20, adică de la 1901 până la sfârșitul anului 2000, s-ar fi putut realiza în doar 20 de ani la nivelul ratei progresului din anul 2000, ceea ce înseamnă că rata progresului era de 5 ori mai mare la sfârșitul secolului 20 decât media ratei progresului din tot secolul 20. Ray Kurzweil spune în teza sa Legea întoarcerilor accelerate că datorită acestei creșteri, atenție, exponențiale, că în tot secolul 21 se va acumula de 1000 de ori progresul secolului 20. Ce înseamnă asta? Dacă Kurzweil și alții care sunt de acord cu el nu greșesc, am putea să fim la fel de șocați de ce ne rezervă anul 2030 sau 2040, precum era cel din 1750 pe care l-am adus în 2019 cu M6 Cotețul Timpului. Și deci lumea anului 2069 ar putea să fie atât de diferită de cea de acum, încât să nu o putem recunoaște. Ce vă spun acum nu e science fiction, nu sunt povești, este ceea ce mulți oameni de știință, mult mai deștepți ca noi și mult mai informați decât noi, o spun. Și dacă ne uităm la istorie,
este ceea ce urmează să se întâmple în mod logic și rațional. Ceea ce eu vă spun aici nu este o profeție, este doar o posibilitate ca inteligența artificială să devină forma de viață dominantă aici pe Pământ, cât și în afara planetei noastre, în sistemul solar, precum și în toată galaxia noastră. Ca să înțelegem ce înseamnă asta pentru specia umană, trebuie să facem un pas înapoi și să ne uităm nu doar la istoria oamenilor, ci la istoria formelor de viață, așa cum puteți vedea aici în acest tabel. Ce se întâmplă acum este posibil să nu fie doar cea mai importantă revoluție din istoria oamenilor, dar și cea mai importantă revoluție din biologie, de la apariția vieții pe Pământ, așa cum vedeți în tabelul de mai sus, Countdown to Singularity. Toate formele de viață de 4 miliarde de ani încoace au evoluat prin selecție naturală și toate formele de viață au fost limitate de chimia organică, tocmai pentru că sunt forme de viață biologice. Suntem prima formă de viață pe cale să înlocuim motorul evoluției, de la selecția naturală la designul inteligent al oamenilor. Mi se furnică pielea când mă gândesc că este adevărat ce trăim acum. Este pentru prima dată când putem da o șansă vieții să se dezvolte nu numai în mediul organic, ci și în cel inorganic, prin crearea primei forme de viață inorganice, după 4,5 miliarde de ani de evoluție, ceea ce înseamnă că există o șansă reală pentru ca viața să se dezvolte și în afara planetei, adică în galaxia noastră. De ce? Pentru că viața noastră, viața organică, a fost adaptată perfect condițiilor de viață de pe această planetă, timp de 4.000 de milioane de ani, și e greu să creezi condiții bune de trăit în afara planetei. Dar, odată ce facem schimbarea de la viața organică la cea inorganică, atunci devine mai ușor să colonizăm galaxia. Dar asta e o discuție pentru un vlog viitor. Suntem exact pe marginea acestor două revoluții. Schimbarea de la viața organică la cea inorganică, adică de la carne la chipuri de silicon. Și schimbarea de la limitarea noastră la planeta Pământ la cucerirea restului galaxiei. Poate nu v-ați dat seama, dar noi oamenii trăim pe închisoarea Pământ. Și nu putem pleca de pe ea, dar nouă nu ni se pare o închisoare, tocmai pentru că suntem perfect adaptați pentru a trăi pe Terra, habitatul nostru natural. Poate vă întrebați ce va însemna pentru omul de rând această schimbare, ce va însemna pentru societate, pentru piața locurilor de muncă sau pentru sistemul politic. Mulți oameni mă întreabă: Andy, ce să învăț ca să am un serviciu bun de viitor peste 10 sau 20 de ani? Experții spun că nu în sute de ani, ci chiar în următorii 10 sau 20 de ani, inteligența artificială va lăsa foarte mulți oameni fără serviciu, pentru că așa cum revoluția industrială a secolului XIX a dus la crearea unei clase muncitoare numită proletariat, la fel această revoluție a inteligenței artificiale va duce la apariția unei noi clase, numită clasa nemuncitoare, adică oameni care nu au nicio valoare economică, pentru că inteligența artificială ar face mult mai bine și mult mai ieftin aproape orice job pe care oamenii l-ar putea ocupa. Deci nu vorbim doar de șomeri, de oameni neangajați, ci de oameni pe care nu i-ar angaja nimeni, pentru că sunt inutili. Nu va exista cerere pentru acești oameni, nu vor exista joburi pentru ei. Ceea ce trebuie să știți este că această revoluție a inteligenței artificiale deja a început. Acum 10 ani se credea că mașinile nu vor ajunge niciodată să fie conduse de către inteligența artificială. Și uite că s-a întâmplat. Acesta este doar începutul. Deja inteligența artificială diagnostichează mai bine ca un doctor cu experiență cancerul. După doar 10 ani, părerea experților s-a schimbat, în sensul că ei spun că doar în 10, 20, 30 de ani, oamenii nu vor mai conduce mașini deloc, pentru că inteligența artificială va fi mult superioară în a conduce taxiuri sau autobuze sau tiruri, încât nu putem risca să lăsăm oamenii la volan. Că oamenii mai adorm, mai beau, mai obosesc, în vreme ce o inteligență artificială nu numai că va conduce mult mai eficient și mai ieftin decât un om, dar mai important, va conduce mult mai sigur ca un Homo sapiens, fără pierderi de vieți omenești. Datorită erorilor umane, pe zi 3500 de oameni mor în accidente de mașină, ceea ce înseamnă mai mult decât morțile cauzate de război, crime și terorism puse toate împreună. Sper că ați auzit ce am spus și ați înțeles că pentru siguranța noastră, în viitor, veți avea voie să conduceți mașini doar în spații închise sau în realitate virtuală, ceea ce nu este chiar atât de rău precum pare, pentru că nu veți simți nici cea mai mică diferență între realitate și realitatea virtuală. Deci ideea este că multe joburi vor dispărea complet sau aproape complet, doctori, avocați, șoferi și majoritatea meseriilor vor fi inutile pentru oameni, pentru că inteligența artificială le va face mult mai bine, la fel cum în fabricile de autoturisme lucrează din ce în ce mai puțini oameni și mai mult roboți. Faptul că inteligența artificială ne va fura meseriile nu este un lucru îngrijorător,
Dar, în general, tehnologia rezolvă mult mai multe probleme decât creează, deci nu e cazul să ne panicăm. Unii oameni spun, da mă Andy, dar am mai auzit noi treaba asta cu mașinile care ne iau joburile, am mai auzit-o la Revoluția Industrială a secolului XIX, când oamenii se temeau de mașini că le vor lua joburile și chiar au făcut-o, doar că au apărut joburi noi. Să vă explic de ce este posibil să nu mai apară joburi noi. Noi oamenii avem două abilități principale, abilități fizice și mentale, adică cognitive. În secolul XIX, mașinile au fost competiția noastră în abilitățile fizice. 90% din oameni lucrau în agricultură și industrie. Atunci, apariția mașinilor a determinat oamenii să se mute din sfera muncii fizice în zona abilităților mentale, adică în sfera serviciilor. Acum doar 2% lucrează în agricultură și 10% în industrie și marea majoritate lucrează în sfera serviciilor, mașinile fiind acum competiția noastră pentru aceste abilități mentale și cognitive. Și de aceea este posibil să nu mai avem unde migra. Dar dacă aveți voi o idee, lăsați un comentariu mai jos și promit că o să citesc ceea ce aveți de spus. Chiar dacă vor apărea joburi noi, schimbarea este atât de rapidă încât va trebui să ne reinventăm de multe ori pe parcursul vieții, să ne adaptăm. Asta o spun oameni precum Michio Kaku, Neil deGrasse Tyson, Yuval Noah Harari, Ray Kurzweil și favoritul meu, Tim Urban. Când ai 15-20 de ani te poți reinventa foarte ușor, pentru că atunci te maturizezi, atunci începi să înțelegi viața, dar la 40 de ani e mult mai greu să te readaptezi, deoarece neuroplasticitatea minții scade odată cu înaintarea în vârstă. Mintea unui copil este ca o plastilină, este ușor de modelat și de aceea este ușor să te schimbi, să înveți lucruri când ești tânăr. Asta înseamnă o neuroplasticitate mare. Dar capacitatea de adaptare scade odată cu înaintarea în vârstă. Deci este posibil ca viitorul vieții sociale și politice să fie dominat de întrebarea ce facem cu această masă de miliarde de oameni inutili societății. Pentru că economic sunt inutili, este foarte posibil ca acești oameni să nu aibă nicio putere politică, pentru că cele două merg mână în mână. Deci dacă își pierd utilitatea economică, oamenii își vor pierde și puterea politică. Ca să înțelegeți mai bine, o să vă dau un exemplu. Când ai milioane de șoferi de taxi sau de tir, aceștia au o anumită putere politică. Ei pot, de exemplu, să se asocieze și să facă o grevă. Însă când inteligența artificială o să înlocuiască toți șoferii de taxi și de Uber, puterea politică va sta doar în mâinile celor care vor controla această inteligență artificială, adică o oligarhie. Oligo înseamnă câțiva, adică doar câțiva vor avea puterea politică. Așa cum am spus la începutul acestui vlog, nu este o profeție, este doar părerea unor oameni mult mai deștepți decât noi, dar evident și ei se pot înșela, pentru că ei nu sunt o inteligență artificială, numai ea nu se poate înșela. Și aș vrea să vă explic în încheiere de ce. Aici, pe scara inteligenței, avem o furnică, o găină, o maimuță și un om. Eu, oricât aș încerca să explic unei găini că noi oamenii am creat un zgârie nori, găina nu are inteligența necesară pentru a înțelege acest lucru. Ea crede că zgârienorii fac parte din natură, că așa a fost să fie. Acum, folosind această analogie, gândiți-vă că diferența de la om la găină este incredibil de mică față de imensa diferență de la inteligența artificială la oameni. Eu mi-aș dori ca acesta să fie doar un prim episod din multe altele de acest gen pe care aș vrea să le împart cu voi, dar nu pot face asta singur și am nevoie de ajutorul vostru. Să trimiteți unui prieten acest vlog sau să dați un share pe Facebook, pentru că eu, neavând o motivație materială, adică nu fac bani din acest vlog, după cum vedeți nu are reclame. Deci eu fac asta doar pentru voi, așa că share-ul și feedback-ul vostru este singurul lucru care mă determină să continui această serie și pe viitor și să vă explic ce reprezintă fiecare din cele 3 etape ale inteligenței artificiale, ANI, AGI și ASI. Care este diferența între un ANI actual și un AGI posibil? De ce un AI face inutilă munca omului pe un job specific? De ce un AGI ar putea face umanitatea demodată? Și de ce evolutiv oricum e ok ceea ce urmează? Aștept cu foarte mult interes părerea voastră aici, mai jos, în comentarii și promit să citesc toate comentariile. Și nu uitați să dați acum un like sau un dislike. Bye!